Salut toată lumea, astăzi vă arăt cum să descărcați Minecraft Pocket Edition în versiunea aceasta, cum am scris și pe Google. Scrieți IPVX Minecraft și o să vă dea această versiune cu 1.1 și o să fie prima. Deci chiar aceasta. Și apăsați direct pe ăsta. Bună! Și după aceea apăsați pe el, mai apăsați odată și o să se instaleze aici. Mi s-a instalat și după mi s-a instalat mai de mult. Și o să fie Minecraft Pocket Edition. Mai bună apă? Da. Și da. Trebuie să se descarce. Nu o să dureze așa de mult. Pentru că eu descarc pe un telefon Huawei. Și iată-l aici. Minecraft. Și da. Mai mare și mai mare. E gata, gata. Acum o să vă arăt cum este. E mai bine. Mai bine? Bună, Și ia uite, suntem pe Minecraft. Și da, foarte mult de mișto. Avem de asta de frens, asta. Eu filmez cu camera normal. Da, cu camera